În cauza civilă, Ministerul Justiției Republicii Moldova împotriva partidului politic Șansă, colegiul pronunță dispozitivul hotărârii judecătorești și în conformitate cu prevederile articolelor 236, 238, 241 Cod de procedură civilă, hotărăște: se admite cererea de chemare în judecată, se dizolvă partidul politic Ce Șansă. nu ne executați deja? Uitați-vă la pereți și împușcați-ne pe tot. Instanța va aplica Câte rușine sunteți. 50 de unități convenționale. O rușine sunteți, o rușine. Executați-ne în nafic pe tot. Cine mai țineți și faceți circul ăsta? Onorată instanță, este o rușine, este o rușine, rușine națională și ce de asta o să demonstrez. Împușcați-ne, și stați. Împușcați-ne, puneți-ne la perete cu toți oamenii și împușcați-ne. Executați-ne și mai stați degeaba. Dați o lege și executați-ne, împușcați-ne. Rușine sunteți, o rușine pentru tot neamul. Unde e adela? Din contul partidului politic Șansă la bugetul de stat al Republicii Moldova suma de 250 lei cu titlul de taxe de stat.